Vă salut, prieteni, și numai bine. Mai devreme am filmat gama profesională Milwaukee. Acum o să vă mai prezint încă o bormașină. Asta este pe 12 V. O bormașină M12 BDD. Este o bormașină destul de ok. Eu am luat-o mai mult pentru un filetat. Este o bormașină destul de ok. Din punct de vedere calitate, este gama Cupeli, deci nu este gama brushless. Mă uitam să văd așa cât suportă. Văd că 10 mm gaură, da? Deci burghiul de 10 mm. Această bormașină am luat-o de pe OLX, la fel. Am luat-o SH, dar în stare foarte bună. A venit cu 2 acumulatori de 12 V și încărcătorul original, da? De 12 V și cutia, da? De 2 acumulatori de 12 V, cutia de transport, da? Între timp am mai cumpărat eu, că trebuie să cumperi. Am mai cumpărat niște biți mai de calitate, de la Deval. Am zis să fie, pentru că ai nevoie de ei și na, e bine să iei acolo, nu se știe niciodată. N-am folosit-o decât de câteva ori, da? La lucruri de-astea mărunte. Și pot spune că se descurcă destul de ok. Mă scuzați. Este o bormașină din gama Milwaukee. Cei care știți ce înseamnă gama Milwaukee, știți despre ce vorbesc. Este o gamă premium, da? Acest model, bineînțeles, nu e cel mai profesional. Sunt altele mult mai ok. Am să vă mai prezint câteva piese din gama Milwaukee pe care le am. Această bormașină este ok pentru un șurubat, pentru găurit de dimensiuni foarte mici.